Tocmai mi-am dat seama că ăsta ar fi cel mai lung transfer cu barca pe care l-am făcut. Se poate veni în Filipine și cu frică de barcă. Deci imaginați-vă că noi am ajuns practic pe insula asta de vreo 3 minute. Am închiriat un scooter, e noapte, plouă puțin și suntem cu toate bagajele pe noi. Da, asta e de fapt cea mai dramatică treaba asta cu bagajele pe noi. Cam asta e viața noastră. Hai că am ajuns și la cazare, toate bune, în regulă, chiar îmi place, o cazare destul de rustică, pentru că noi suntem pe o insulă foarte rustică. Vreau să vă prezint ceva foarte important. Nu mă caracterizează, dar vreau să vă prezint. Pentru campioni. M-a adus Iasmin la un restaurant care se numește Voodoo și ia uitați ce este la intrare. Noi oricum am citit despre această insulă că este atipică și că se practică pe aici tot felul de chestii. Trebuie să vă obișnuiți că aici pe insulă majoritatea lucrurilor se plătesc. De exemplu, intrarea pe plajă. Totul e atât de la început pe aici, încât nici nu prea sunt șezlonguri, deci toată lumea stă pe prosop. Hai să intrăm puțin și în apă. Vai, de acum arată. Nu, deci este exact ca în reclame, aș putea spune. Deci dacă ar fi să descrie o plajă perfectă. Hai, ține-te bine! Ține-te bine! Hai! Hai! Salutare oameni buni și frumoși de la portul din Cebu. Mergem astăzi înspre Siquijor. Scopul pentru care noi am ajuns în Cebu oricum nu a fost acela neapărat de a sta aici, ci de a merge pe această insulă unde Iasmin mi-a spus că se vor întâmpla lucruri foarte interesante, mai ales că este o insulă mistică, mi-ai zis, nu? Mistică. Bine, și numele ăsta, Siquijor, parcă sună așa a incantației, mi se pare. Parcă zice o vrajă, cine știe ce se întâmplă pe acolo. Cert este că acolo sunt bărcile, putem să le vedem în zare, sunt niște feriboturi mari. Am așteptat o zi care ar trebui să fie destul de puțin vântoasă, ceea ce nu știm ce să zicem. Și hai să vedem ce ne rezervă ziua de astăzi. Deci o să ajungem pe insulă, o să ne cazăm, o să explorăm. Doamne ajută să ne iasă toate așa cum ne-am propus. Fiind și vreo 4 ore pe mare cu vreo 2 feriboturi. Se pare că primul lucru pe care îl facem este să plătim o taxă de terminal. Păi da, auzisem de taxele astea, da. Se pare că nu sunt incluse în costul biletului, ca să știți. 25 de pesos. Nu e mult, dar e o taxă. Gata, arată bine. Ia să vedem. Hello. Gata. Atât a fost. Și acum trebuie să facem check-in-ul, am înțeles. Mamă, ia uite că scanează bagajele, e ca la aeroport. Uite cât de mare e terminalul ăsta. Vai, deci asta este coada de la feriul nostru, Ocean Jet. Se pare că trebuie să lăsăm bagajele, wow, deci chiar că e ca la aeroport. Noi am mai întâlnit sistemul ăsta în care nu ți iei tu bagajul cu tine pe ferii și îl lași la poartă în Belize. Mai ții minte, lăsai tot așa bagajul, ca în aeroport. Da, dar asta e bine cumva, că nu te mai car tu și mai ales infrastructura din barcă o să fie una mai curată, că nu mai urcăm cu bagajele astea mari. Exact. Noi de aceea și documentăm aceste etape pentru că ni se pare interesant să vedeți cum funcționează sistemele în alte țări. Uite, o altă recomandare utilă pe care vrem să vă facem este că atunci când vă lăsați bagajele, să aveți un mic lăcățel aici. Nu ne teamă neapărat că ne fură din bagaje, ci când ne este teamă să ne pună ceva în bagaje. S-au auzit tot felul de povești stranii, da? Deci e important să vă securizați bagajele atunci când le lăsați să fie transportate de către alte persoane. În cazul în care vă întrebați de ce avem lumini ciudate pe față, era de la ventilatorul ăsta. E imens, uite-te un pic cât sunt eu pe lângă el. Trebuie să exagerez, cred că o paletă în are 2 metri și jumătate are. Tare! Dar ce pătrunși erau, dar oricum nu vedeau, ei nu vedeau. Doamne, ce drăguț! Și tu le arătai, știi, dar chiar simțeau muzica, frate, și domnul ăla n-avea nicio mână. Voiam să le dăm 20, dar după aia, nu, dă 50, dă 50. 2 persoane spre 3, ai grijă la care să nu te... Bagajele noastre ori fi acolo? Văd, da? Nu e ferie atât de mare precum alea de le vedeam noi. Mama, avem și TV. Ok. E bine, dar tu vezi că ai aer condiționat, ai televizor, ai muzică. Marinarul dimineața s-a activat puțin, îmi place că uite ai un TV aici frumos unde ai și o reclamă una alta, dar ceea ce îmi place și mai mult este că ai veste aici.
ai vestele de salvare, dacă, Doamne ferește, e vreo problemă, aer condiționat, bagă masiv pe acolo și condițiile din barcă sunt destul de ok, adică arată bine, să zicem așa, per total. Acesta este și compartimentul al doilea și chiar sunt curios în spate cum arată barca. Acolo se cam bagă bagajele, din câte văd. Nu au un bufet sau ceva, mi-ar fi plăcut să aibă poate niște biscuiți sau vreo chestie de genul ăsta. Iar aici în spate, eu te-am și găsit ghiozdanul nostru. Ce tare! Da, deci se face partea de bagaje, se pun pe barcă, ceea ce e cel mai bine, că ei știu cumva să le echilibreze, să stea barca ok, și toalete. Deci cam așa arată un asemenea tip de feribot, ca să știți la ce vă așteptați dacă veniți pe aici. Acum văd că are și etaj. Hello. Just wanted to look. This is the VIP? Yeah. Ok, looks good. Thank you. Deci aici era zona VIP. Arată bine, sunt scaune astea așa mai moderne, aș putea spune. Da, noi suntem aici cu toată lumea, la clasa normală, să ne spunem așa. Ceea ce e foarte ok. Am ajuns în port, cum te simți? Mă simt cam amețită, sincer, a durat o veșnicie. Bine că am ajuns. Au fost câteva părți mai provocatoare, dar a fost ok. Adică am trăit experiențe mai dificile. Hai să vedem acum de unde luăm bagajele. Le-au scos oare aici, pe undeva, pe toate. Nu știm cum se procedează. A fost ceva lume. Ce plăcut e afară. Cineva cu bagajul nostru, că toți au ghiozdare în astea, că în România, da, dacă erau toți controlări aici, exact, cu bagaj. Băiatul ăsta are ghiozdan ca altul. Aoleu, nu, e mai gri a lui. Super plăcut afară, pe ferie era frig rău. Tocmai mi-am dat seama că ăsta ar fi cel mai lung transfer cu barca pe care l-am făcut. Cei drept nu dintr-o dată, pentru că am avut o pauză de 20 de minute într-un port, dar noi nu am coborât. Deci 4 ore cu barca. A fost chiar ok, sincer. Eu am fobie de barcă, bine, fobie e mult spus, dar na, știți cum e sentimentul ăla, nu-mi place. Dar am o chestie mirositoare cu mine mereu cu mentol și aia ajută, vă recomand. O miros și îmi trece, deci se poate veni în Filipine și cu frică de barcă. N-a fost rău. Dar unde mergem? Stai puțin. Deci ne-am gândit noi și poate închiriem o motocicletă. Hi! Bibing. Ia ține tu. The smallest that you can have. Our big, I don't know. We need the bags, but... We travel on a budget. So. Deci noi ne-am gândit mai bine și dacă plăteam taxi, adică, mă rog, un tuk-tuk, tricicletă, cum se numește aici, ar fi fost 350 de pesos și practic ne ducea o singură dată. Așa că dacă închiriem scuterul ăsta, îl avem pentru 24 de ore, deci până mâine seară. Încercăm noi să băgăm toate bagajele pe el, cumva. Dacă nu, asta trebuie să ne mai întoarcem sau ceva, dar oricum eu zic că merită banii. Plus că mâine oricum am fi vrut să închiriem scuterul sau poate chiar de astă seară să mergem să mâncăm. Deci e foarte ok. Câteva imagini din backstage, încercăm să facem să încapă toate lucrurile. Yes, and this is between us, huh? Yes, between. Avem vreo 20 de minute de mers. But wait. If you want to start, Yes. Deci e interesant. Și partea bună, am uitat să vă zic, e că s-a pus și this is ploaia. the starting point, right? Press the brake. Yes. Aici faci stânga și după aia faci dreapta. Okay. Deci imaginați-vă că noi am ajuns practic pe insula asta de vreo 3 minute, am închiriat un scooter, e noapte, plouă puțin și suntem cu toate bagajele pe noi. Da, asta e de fapt cea mai dramatică treaba asta cu bagajele pe noi. Și cu ploaia. Da. Bine, hai că s-a mai oprit puțin. S-a oprit de tot. E funny. Deci, Gata cam aici? asta e, da. Cam asta e viața noastră, surprinzătoare. A venit o doamnă, ne-a zis nu vreți o motocicletă și noi eram așa, nu, lăsați. Da? Ce motocicletă aveți totuși? Și am venit o alegere foarte mult. Ca pistă de-ai bita? Nu, mai înainte. Tot înainte, da? Da.
Hai că am ajuns și la cazare. Hello! Toate bune, în regulă, chiar îmi place. O cazare destul de rustică, pentru că noi suntem pe o insulă foarte rustică, așa cum v-a prezentat-o Iasmin deja. Îmi place că patul este mare, avem și ceva decor din ăsta de lemn, să ne fie iertată lumina, că nu prea e foarte bună, fiind și noapte, dar hai că poate am mai făcut așa un pic de magie. Avem frigider. Avem și frigider, avem și ceva purificator de aer, birou unde, bine, avem mese în asta de terasă, de Scaune. da, scaune din asta, din plastic, da, asta e situația, dar îți faci treaba, adică e totul în regulă. O baie, avem și hol, da, nu ne jucăm așa. O baie cu piatră din asta pe jos, naturală, bine, glumesc, vă dați seama, e o gresie. Apă caldă, văd că avem acolo din asta, made in Germany, ia uitați, l-a adus marfa aia nemțească. Nu e de fapt made in Germany, ci este German Technology, dar mare baia. Dita mai oglinda tot ce trebuie. Deci mie mi se pare o cazare foarte decentă, mai ales că noi suntem aici, v-am spus, ca la țară, așa, e mai rustică treaba. Internetul abia merge aici, dar în orice caz e ok și pe noapte este $23, fără mic dejun, ai zis, nu? Da. Din păcate, fără mic dejun. O să mergem acum să vedem ce mai găsim prin oraș, mâncăm și noi ceva eventual, dar am uitat să vă spun, avem aer condiționat de la Samsung și dacă toți suntem în zona de branduri, scooterul pe care îl conduc este un Suzuki, n-am mai prins așa ceva ever, de 150 de centimetri și prețul acestuia a fost de 350 pe zi, ceea ce, pe zi, atenție, că e discutabil, 24 de ore înseamnă pe zi. Deci foarte bun deal a făcut Iasmin, pentru că o felicit încă o dată. Cred că o să-i fac astă seară un masaj extins de 20 de minute. Pe bune, asta e extins 20 de minute. Am ieșit și la șosea, care e la niciun minut de mers pe jos de unde suntem cazați. Iar de aici a găsit Iasmin ceva restaurant local, am putea spune, unde vrem să mergem să mâncăm ceva, dar în orice caz ne place foarte mult cât de discret e totul. Citând puțin informațiile pe care Iasmin a găsit pe net, asta este zona Filipinelor cam cum era odată. Deci Filipine cum era odată, mai puțin restaurantul ăsta unde e plin de turiști. Deci ne-am premiat, uitați toată lumea aici, câtă frunză, câtă iarbă. Hello! E bine. Asta e bine că putem să stăm, să mâncăm. E clar că alimentele au circulație, să spunem așa, sunt solicitate, se gătește fresh la câtă lume aici. Și da, fericire maximă, au berea mea preferată. Do you have big one? Are doamna și la litru. La litru, asta e pentru profesioniști. Că am tras un pic până am ajuns la aici, dar o bere, merge bine o bere. Și uite aici, deci unde stăm noi cu masa, e și un fel de curte interioară, zici că poate să facă niște boxe acolo, este și de vreo distracție, au și cazare, cred că oricum foarte frumos, începe deja să ne placă. Vreau să vă prezint ceva foarte important. Nu mă caracterizează, dar vreau să vă prezint. Pentru campioni. Red Horse la litru. Nu numai că e probabil cea mai mare bere așa la sticlă pe care am văzut-o sau am degustat-o, dar este și foarte strong. E una dintre cele mai tari beri ever, probabil, cât avea 6,9%. E strong, dar chiar e bună. Asta e cea mai bună bere de aici, în Filipine. O meriți, iubire, o meriți pe deplin. Iasmin a trecut astăzi prin cel mai lung transfer din viața ei cu barca, ceea ce nu-i place absolut deloc, așa că ia uitați-o cum se cinstește. Arată bine ce ți arată aici. Da, a durat 5 minute. Eu citisem că vine foarte repede mâncarea. Da, chiar dar e fierbinte, adică e făcut acum. Dar probabil că știu cum să mixeze lucrurile încât să fie facil în bucătărie. Mi-am luat un curry de legume, mi erau poftă de niște legume. Nu vă imaginați și mâncarea asta din Filipine și cu prăjelile. Un curry plin de legume, deci e plin de varză, porumb din ăla super mic, morcov, cartofi, nu știu, nici nu mai știu, nu mai pot să vă obosită, dar arată bine și sunt fericită să pot să mănânc în sfârșit mâncare sănătoasă și pe insula asta chiar am găsit multe restaurante cu mâncare sănătoasă. Poftă bună! Iar aici avem un Thai curry. Ți-am zis că sunt mici porțiile. Da, sunt foarte mici porții într-adevăr, dar o să-și facă treaba. Dar și prețurile sunt mici. Cât de mici, O să vedem la final sau? Zic, deci un curry e vreo 16 lei. Adică aproximativ ca și în Thailanda, dar e bine să poți să găsești mâncarea asta. Deci eu nu mai pot să sunt super recunoscătoare că pot să mănânc așa ceva sincer.
Patezile de fried chicken, mâncare fiartă. I love it. Da, deci mâncarea aici în Filipine este un dezastru, adică cel puțin în orașe găsești mâncare foarte multă prăjită și mult junk food. Ceea ce am găsit noi aici este exact ceea ce ne doream pentru a avea o seară liniștită și o masă împlinită, ca să spunem așa. Mi-am luat ceva ca pe vremuri. Ia uitați aici. Știți, cireașa confiată, cu înghețată și cu mango. Asta e specific. Arată bine. Să vedem. Se numește mango split. Splită, că o să-l împlați cu mine? E bun. Aveam poftă de ceva dulce. Mango e acrișor, înghețata e dulce, super bun. Deci s-a dat like. A venit nota de plată, 760 de pesos, în care am avut o bere mare, 2 căriuri și un desert și o cola zero. Deci chiar a ieșit foarte, foarte bine, zicem. Super accesibil. Foarte accesibil. Față de alte locuri din Filipine care sunt super turistice și super scumpe, insula asta e o surpriză plăcută. Exact. În prima vedere. Exact. Între timp s-a eliberat și restaurantul și noi poate mai mergem să explorăm puțin sau nu, să vedem ce baterii mai avem în această seară. Nu aveam stare acasă totuși și am zis să venim aici la o petrecere, am auzit de așa ceva, că e la un hostel, uite, cu pază la intrare, cu tot felul de nebunii. Hello! Hello, sir. Yes, we need to check. Deci vedeți că e cu pază, cu chestii, să ne controleze. Thank you, sir. Te-au controlat bine? Thank you. Cât de cât bine, a? Și mergem să vedem care e petrecerea aici, dar v-am zis, nouă ne-a plăcut totuși că ne-a verificat bine, să nu se întâmple golănica, să zicem. Ia uzi, cred că... Cine cântă aici? Cranberries, cum se numesc? Ia uite, s-a dat drumul la distracția mare. Hai că arată bine. Și aici e plaja. Poftim? E reflux. Da, aici este deja plaja, unde mâine abia așteptăm să vedem cum arată totul. Și deci toată zona asta așa este coasta pe care o să venim să facem și snorkel, că aici e cea mai bună zonă. Iar aici e petrecerea. Multă lume stă la mese, așa, dar vedem ce este. Băieții aici fac și grătar, ia uite, frumos, ai grătarul aici, ai mersul de bere acolo, e petrecerea completă. Thank you! Chiar dacă s-a lăsat cu un pic de ploaie pe aici, nu contează, ne distrăm. E un domn aici care face toată atmosfera, iar un domn acolo face posibil scurgerea apei. Never break, always fight, never quit, do it right. Play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, bitch, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill, I know life's short so I wanna live real, but how's it supposed to feel?
Bună dimineața! Hai că ne-am început și noi ziua la o cafeluță, la ceva de mâncare. Cert este că nu am putut să dăm toate imaginile de aseară. A fost, ce să mai... Cred că se vede un pic pe fața mea, că încă îmi revin. A fost foarte tare, trebuie să recunosc. Și ne-am luat, ce să asta e bine? Waffles. Waffles, nu? Cu fructe. Da, și un ceai din acesta de hibiscus, parcă era. De lici. De lici. Și un ceai de lici, nici nu mai știu cum mă cheamă, vă spun sincer. Și mâncăm ceva și începem să explorăm, pentru că a găsit Iasmin ceva plaje pe aici, care v-am spus sunt la vreo 3-4 minute distanță de noi. Deci mergem să înțelegem mai multe despre această insulă, pentru că noaptea a fost nebună. Wow! Să vedem și ziua. Să vedem și ziua cum se prezintă, nu? Poftă bună! Noi aseară când am închiriat scuterul, sincer nu prea am văzut ce ne-a dat omul ăsta și nici nu prea știu ce am luat. Am luat ceva ce îmi doream de foarte mult timp să am, și anume este un Suzuki Bultmann. Uitați-l, este un model pe care de mult chiar vreau să-l testez. A fost foarte de treabă domnul că ne l-a dat așa, în condițiile în care de obicei la închiriere îți dau o asemenea răgălii, să mă exprim. Deci am avut chiar o șansă deosebită cu unul și mie îmi place că arată așa frumos, a ieșit display din ăsta digital, de aici din față chiar arată foarte tare, deci pentru pasionații de scutere, Bultmann-ul e foarte, foarte mișto. Ai un dita mai portbagajul, stați un pic să vă arăt și display-ul, să mă laud și eu aici. Ai, cred că xenon sau ceva, ai lumini din astea ca lumea, da, ai display așa. Iar portbagajul, ia uitați-l cât de mare e. Ne-am încăput ghiozdanul aici și super, super mare. Da, un scooter de toată isprava. Bravo, iubire, cred că tu ai fost cu alegerea, că te-a văzut așa, că ai simpatic, aveai și ghiozdanele și chiar ne-am ales cu un scooter fain. Uite, am protecție de bărbie. Bine că e cald și soare și e cerul senin. Da, da, chiar, am putea să apreciem. Nu? Da. M-a adus Iasmin la un restaurant care se numește Voodoo și ia uitați ce este la intrare. Noi oricum am citit despre această insulă că este atipică și că se practică pe aici tot felul de chestii, să zicem, care mai interesante sau mai puțin interesante pentru cei care au teamă de așa ceva. Și deci restaurantul ăsta chiar e pe tematica asta și am fost chiar curios să vedem ce e aici și ce se poate servi. Sperăm că nu o să ne vrăjească atât de tare încât să devenim lipiți pe viață de locul ăsta. Hello! Uite, deci ce nebunie pe aici! La Voodoo Bar și restaurant. Dar e tare, uite că poți să stai aici frumos, ai niște locuri unde poți să zăbovești un pic. Apa în față e cristalină, ia uitați ce frumos arată. Palmierul e palmier, deci pare ca fiind realmente un loc vrăjit. Hai să vă prezentăm puțin și meniul, că mi se pare destul de interesant. Destul de scary. Aici au câteva feluri de mâncare, nu prea multe, dar aici e partea de cocktailuri. Vă dați seama ce poțiuni magice au. Ia uite, diverse cocktailuri. Arată bine și locația, din câte înțeleg, e mișto și seara la apus. Cocktailuri sunt recomandate. Inclusiv paharul ăsta e vrăjit, ia uite cum pui în el apă și începe să se sucească. Ia să vedem dacă pune și apa, că continuă mișcarea. Cred că așa are tipul ăla din Japonia sau de unde, de pune cubul de gheață și l-ai mai trimis tu pe Instagram. Thank you! Au, ce bine arată mâncarea, e bine. Ai ales chiar foarte bine. Trebuie să vă obișnuiți că aici pe insulă majoritatea lucrurilor se plătesc. De exemplu, intrarea pe plajă, nu știu exact, taxe de mediu, da, așa zice, taxe de mediu, 20 de pesos, adică la momentul ăsta 1,60 lei, cam așa. Deci destul de accesibil, dar probabil că se adună cu timpul. Hai! Hai că a găsit Iasmin această plajă denumită Paliton.
O plajă unde zici că am venit la strand, așa de liniștită e apa. Avem parte de o zi cu o apă, arată superb. Și după cum se poate vedea, totul e atât de la început pe aici, încât nici nu prea sunt șezlonguri, deci toată lumea stă pe prosop. Plaja e destul de micuță așa din câte vedem în zona aceasta. Dar uitați-vă ce frumos arată. Și liniștit și am înțeles că poți să faci și snorkel aici. Da? Nu e asta cea mai renumită. Nu e asta cea mai renumită pentru snorkel, dar e foarte liniștită și asta ne place enorm. Pe aici poți să și închiriezi hidrobiciclete. Tu te dădeai pe lebădă când erai micuță, acolo în Craiova? Da, încă mai dau. Da? Încă te mai dai, nu? Și măruță. Da, și supuri dacă vrei și uite din asta cu fundul transparent, cum îi spune. Caiac? Caiac, dar nu e chiar caiac, e un fel de barcă. Uite, fantezie, foarte mișto. Deci au multe facilități. Hai că s-a mai uitat toată Iasmin pe Google Maps și nu arătau la fel imagine. Deci acolo e o bucățică din plaja Paliton și acum am luat-o pe aici, pe marginea apei, să ajungem într-o altă zonă unde trebuia să fie mai lată și cu niște palmieri mai frumoși. Timp în care mergem pe zona asta de rocă foarte interesantă, care cred că acum ceva timp era sigur în apă. Nu, Iasmin, zici că e tipul ăla de rocă cu snorkel pe care o găsești, așa foarte ascuțită. Și mergem așa, ni s-a spus de-a Mai găsit o plajă privată. Mamă, am găsit o plajă privată, ia uite ce frumos arată, e ca în cărțile poștale. Da, e super mică. Mamă, ce frumoase. E un pic de gunoi, într-adevăr, aici. Ori de la local, nici ori adus de apă, poate. Dar, ce zic, nici 10 metri în lățime. Și aia și o limbă de apă. Foarte frumos arată, într-adevăr, gunoiul deranjează. Ce să facem? Ăștia-s oamenii. Da, am făcut pană. Iarăși, firea să fie. Papucii ăștia, nu știu cât mă mare ține, dar cred că o să-i pun în ramă. Trebuie să repar, sper cum ies. La nici 3 minute distanță, ia uite, am descoperit zona aia și mai frumoasă. Zicem noi și mai frumoasă pentru că e și mai lată plaja și ai mulți palmieri în zare, arată superb. Și așa liniștit totul aici, așa cum a spus și Iasmin, nu-i zgomot, așa auzi pe aici pe acolo un murmurat, dar nu e nebunia aia pe care am mai văzut-o în alte stațiuni mai dezvoltate, nu zicem numai și din Filipine, dar și din Thailanda și de prin alte zone, unde e cam zgomot. Aici chiar e foarte intim totul. Și Iasmin, cred că îl văd pe un domn care face ăla, human drone. E pe acolo, uite ce face cu telefonul, așa că tu-l vezi. Pe camera asta oricum e prea mic să se vadă. Dar doamna aia se dă în leagăn și el face schemele alea cu telefonul. Hai să intrăm puțin și în apă. Vai, dar cum arată. Nu, deci este exact ca în reclame, aș putea spune. Deci dacă ar fi să descrie o plajă perfectă, unde auzim foarte bine ce vorbesc oamenii din apă, atât de puțină poluare fonică este, așa ai putea descrie această plajă. Ce găsi bine? O scoică. O scoică, bravo. Și ia să mergem și mai departe. Wow, super mișto apa. E superbă. Mamă, cred că văd acolo ceva, ia uite, e o meduză. Wow, ce interesant. Ia să ne băgăm după ea. Ia uite ce nucă de cocos am găsit aici, Iasminei. Este și... cum e? Rece și super bună, are și pulpă și super bun prețul. Da, și mai are două calități. De fapt una. Mamă, ce dulce. Că e mare, ai zis că e mare? E foarte mare. Și prețul e bun, da? 70 a fost. Dar merită, chiar merită. Ia uite aici pescari au recolta zilei, cred că scoici am prins. Ia uite aici, au și peștișori și au venit cu plasele din larg, să vedem ce mai au. Nu prea pare că sunt pești foarte mari, dar îți faci de masă cu ăștia mici, chiar sunt buni. Micuți așa, zici că sunt bibonei așa. Deci poți să vii să iei nuca la rece, păstrată, și uite, un grătar onest
Cu un peștișor mai mare de data asta au prins aici. Făcut la foc mic. Se vede că abia ce sfârie. Aici sunt băieții care sunt human drones. Ia uitați. Opa! Dar ce sprinten, ia uite, hop! Aproape era să lovească. Ia uitați, pe meseriaș se pregătește. Human drone, nu? Yes, I am Jomar. A venit și rândul Iasminei să fie filmată de human drone. Să vedem acum dacă va fi bâlciu-bâlci. Hai că e bine. Prima treabă o să fie senzație. Hai, ține-te bine. Hai, ține-te bine. Ține-te bine, hai. Hai. Zâmbește acolo la cameră. Ah, Doamne. Behind the camera. Aia e cea mai riscantă. Mamă, țineți balansul, așa e bine, bine, ține balansul. Hai că toată lumea spera că sub fusta aia nu mai e nimic. Bine așa, bravo, bravo, așa, picior peste picior, bun așa, da. Super, așa. Așa, super, super, e bine. Ai, ia uite, artă și precizie, ia uite cum se închide cadrul aici frumos. Ia să vedem, iubita, ce ți-a ieșit, ia. Genial, mă, frate, nu mă pot sătura. Foarte. Crezi că exagerez dacă spunem că suntem iremediabil îndrăgostiți de acest loc? Ce părere? Nu exagerez. Chiar este foarte frumos, se lasă acum soarele, o să fie un apus superb, se vede în zare și ne place foarte mult această plajă și ziua pe care am petrecut-o alături de voi. Mulțumim mult că v-ați uitat la episodul ăsta, sperăm că v-a plăcut. Dacă da, lăsați și un like și un comentariu să ne spuneți dacă v-am convins. O să veniți pe insula asta sau nu, sau mai știți alte insule asemănătoare, orice vreți să ne spuneți. Și nu uitați să dați subscribe, pentru că în următorul episod o să explorăm mai mult insula, mergem la cascade, mai mergem și la alte plaje, deci rămâneți aici cu noi. O să vedem multe lucruri frumoase. Hai, vă pun, ceau, ceau, ceau!